Salutare, dragi prieteni! L-am văzut pe Putin rănit, dându-se rănit în amorul său propriu, vorbindu-ne despre Europa, care n-are de ce să se teamă de război, că Europa și NATO au avansat la porțile Rusiei în ultimii 30 de ani. Am văzut întregul delir al lui Putin de la Valdai, summitul care trebuia, pe vremuri era unul cât de cât mai de bun simț, mai respectabil, în care participau și invitați din Occident. Zilele trecute a fost gazda unui eveniment mai mult decât nazist. Nazistul Putin, care acuză Ucraina și Occidentul de nazism, uitând să spună că el a invadat, după modelul nazist, Ucraina și creează o adevărată psihoză a războiului hibrid și a războiului cu drone împotriva Occidentului, nu doar a Ucrainei. Am văzut zilele trecute că țările nordice, țările scandinave și în principal Danemarca, da? Am văzut și în Belgia, roiuri de drone plecate de pe petrolierele, de pe flota din umbră, așa zisa flotă din umbră a lui Putin. Cum a fost așa ceva posibil? Ei bine, îți trebuie multă minte ca să poți să ajungi la o asemenea performanță ca tu, Occidentul, care ai supremație tehnologică, supremație economică asupra Rusiei, să lași Rusia să pătrundă în mările tale cu tot felul de astfel de nave spion. Pun și o problemă, puteau să poarte chiar și focoase nucleare. Unde ne este mintea? Să sperăm că acum, în ceasul al 12-lea, ne-am trezit. Este o adevărată psihoză în țările scandinave acum, nu doar în Polonia și România, cu prilejul invadării spațiilor aeriene scandinave de către dronele rusești, da? Care nu aveau ce căuta acolo, pentru că Europa nu este într-un conflict declarat cu Rusia, decât că Rusia a declarat un război, în prima fază vedem hibrid, și să sperăm că nu vom ajunge cu rușii și la un război convențional. Pentru că nu știi ce în capul hitleristului, nazistului de la Kremlin și a naziștilor de acolo care sunt în jurul lui, că nu face de unul singur tot ceea ce face. Iar așa cum am văzut, Danemarca, de exemplu, acuză Rusia de agresiune hibridă. Este unul dintre subiectele principale ale analizei noastre de astăzi. Zelenski spune că Rusia nu vinde benzină, ci o importă. Acestea sunt rezultatele ucrainene. Dronele ucrainene au atacat una dintre cele mai mari rafinării de petrol din Rusia, în regiunea Leningrad. Aceleași drone ucrainene ale forțelor de operațiuni speciale au lovit ținte cheie ale apărării antiaeriene inamice în regiunea Voronej, Rusia. Aceste lucruri ne sunt confirmate și de către cei de la Kyiv Independent, care au imagini suplimentare în acest sens. Forțele de operațiuni speciale ucrainene au lovit ținte importante de apărare aeriană inamică pe teritoriul Federației Ruse, iar la final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și ale celor de la Deep State. Iată, Danemarca acuză Rusia de agresiune hibridă. Rusia duce un război hibrid împotriva Danemarcei și a Occidentului, încercând să forțeze aliații să înceteze să sprijine Ucraina. Aceasta a fost declarația de ieri a directorului Serviciului de Informații Militare daneze, Thomas Arenkel. Conform serviciului secret danez, Rusia folosește mijloace militare într-un mod agresiv, nu doar depășind linia conflictului armat deschis. Arkel a explicat și obiectivul strategic al Kremlinului. Rusia vrea să creeze incertitudine și dezacorduri interne între aliații săi,
astfel încât să încetăm să mai sprijinim Ucraina și să nu luăm decizii contrare intereselor lor și care să dăuneze și mai mult economiei ruse, a declarat șeful serviciilor de informații daneze. El a adăugat că Rusia folosește împotriva Danemarcei metodele care au fost de neconceput înaintea războiului de amploare împotriva Ucrainei. Potrivit lui Arkiel, acesta este modul în care Kremlinul demonstrează forță militară fără intervenție armată directă, deci un război hibrid, de care am avut, din păcate, parte și pe teritoriul României. Așa cum am văzut atât la alegeri, cât și pătrunderile, încălcările constante ale spațiului aerian românesc cu drone. Zelenski spune, Rusia nu vinde benzină, ci o importă. Acestea sunt rezultatele noastre. Iată cea mai mare benzinărie devenind, din fericire, un importator de benzină, așa cum veți vedea în această știre. Președintele Ucrainei, Volodymyr Zelensky, a declarat că Rusia importă gaze și că aceasta este concluzia corectă a Serviciului de Securitate al Forțelor Armate. Probabil că este vorba despre SBU și a serviciilor de informații și a producătorilor de arme ucraineni. Zelensky a spus ieri că au existat rapoarte astăzi despre atacurile noastre pe deplin justificate asupra unor ținte rusești, logistica și complexul lor de combustibil. Sunt recunoscători soldaților noștri pentru acuratețea lor. Rusia alege război, Rusia distruge viețile poporului nostru și trebuie să răspundă pentru asta. Raza noastră de acțiune va crește. Foarte interesant și foarte important acest lucru. Rusia importă în momentul de față benzină din diverse surse, din Asia, China și alte țări, precum și din Europa, în special din Belarus. Acesta este unul dintre rezultatele războiului lui Putin, o țară care este o benzinărie, nu vinde benzină, ci o importă. Acestea sunt deciziile corecte luate de Serviciul de Securitate al Ucrainei, de forțele noastre armate, de serviciile noastre de informații și de producătorii noștri de arme ucraineni. Zelensky a adăugat că Ucraina pregătește proiecte cu parteneri pentru producția comună de arme și noi sancțiuni. Pregătim mai multe noi decizii privind sancțiunile. Acestea includ extinderea sancțiunilor noastre care erau pe cale să expire și introducerea de noi sancțiuni, în special împotriva companiilor și persoanelor care lucrează pentru industria de apărare rusă. Vom combina sancțiunile noastre cu cele ale partenerilor noștri, iar presiunea asupra Rusiei nu va face decât să crească, care, să sperăm, va duce la un faliment al Rusiei. Dronele ucrainene au atacat una dintre cele mai mari rafinării de petrol din Rusia, în regiunea Leningrad. În noaptea de 3 spre 4 octombrie, azi noapte, dronele de atac ucrainene au atacat orașul Kirishi din regiunea Leningrad a Federației Ruse, lovind una dintre cele mai mari rafinării de petrol, Kirishi Neftogaz-Tez, Chinefu. Sper că am pronunțat corect. Potrivit guvernatorului regional, există un incendiu în zona industrială. Pompierii au început să-l stingă, a scris acesta pe canalul său de Telegram. Drozhenko a declarat că apărarea aeriană rusă ar fi doborât 7 drone deasupra orașului. Hai să vedem ce ne prezintă, ce imagini sunt de aici. Se vede aici, la distanță, un foc, o flamă. Să sperăm că găsim și niște imagini mult mai sugestive. Locuitorii au raportat pe rețelele de socializare că rafinăria de petrol Kirishi a fost ținta atacului. Chinev este situată la peste 800 de kilometri de granița cu Ucraina și este una dintre cele mai mari rafinării de petrol din Rusia. Este situată în orașul Kirishi, din regiunea Leningrad, și este o filială a Surugneftgaz. Fabrica are o capacitate de rafinare de peste 10 milioane de tone de petrol pe an și produce o gamă largă de produse petroliere. Aceeași informație ne este prezentată de către cei de la Kyiv Independent, deci este o știre serioasă, iar aici vedem canalul rusesc Astra, care confirmă acest atac și cu această imagine, acest incendiu la rafinăria rusească.
Dronele forțelor de operațiuni speciale ucrainene au lovit ținte cheie ale apărării aeriene inamice în regiunea Voronej, Rusia. Forțele de operațiuni speciale ucrainene au folosit drone de atac pentru a ataca un radar de avertizare timpurie aerian P-14F Lena și un sistem radar de rută aerian Sopka-2 în regiunea Voronej din Rusia. După cum a clarificat Comandamentul Forțelor Operaționale Speciale pentru Ukrainska Pravda, evenimentele au avut loc în noaptea de 1 octombrie. Se menționează că radarul pe 14 Flena făcea parte din sistemul de control al spațiului aerian în jurul bazei aeriene militare Buturlinovka a forțelor aeriene ruse din regiunea Voronej. Îl aveți în această imagine. La rândul său, Sopka-2 făcea parte dintr-un sistem continuu de dirijare a spațiului aerian de-a lungul graniței cu Ucraina. A fost lovit în satul Garmașovka din regiunea Voronej a Federației Ruse. Le vedem în această imagine. Ambele sisteme rusești de apărare aeriană aveau ca scop contracararea dronelor ucrainene, dar nu a funcționat. Forțele de apărare ucrainene, forțele speciale ucrainene, continuă să aplice lovituri grele inamicului, aducând treptat Rusia mai aproape de zona de epuizare completă. Aceeași informație ne este prezentată și de către ziariștii de la Armia Inform, deci se confirmă această informație și acum trecem la ziua 1319 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, Rusia a pierdut 950 de militari, un tank, un vehicul blindat de luptă, 15 piese de artilerie, un lansator de rachete și vedem aici 10 rachete, 450 de drone doborâte de către armata ucraineană. Lista cu pierderile complete în această imagine. Trecem la hărțile Deep State, pentru că nu v-am prezentat în ultimele 3 zile evoluția fronturilor și o facem astăzi. Vedem zonele în care Rusia a avansat sau, dacă ucrainenii au avut avansuri potrivit analiștilor Deep State. Și vedem că în zona de sud, în zona Kherson, n-au existat modificări ale fronturilor, dar, așa cum veți vedea din această imagine, în zona Zaporojie, vedem că rușii au reușit niște avansuri destul de consistente în ultimele 48 de ore, din 1 până în 3 ne uităm. Vedem aceste două zone în care Rusia a avansat. Este vorba despre aproximativ, așa cum se poate observa din această imagine, aici vreo 5 km pătrați, iar aici tot cam așa, cam tot 5 km pătrați, că este nu doar zona hașurată, ci și această zonă la nord de Kalinovske, da, așa cum se poate observa în această imagine. Deci aproximativ 10 km pătrați în 48 de ore, cu niște pierderi nesustenabile rusești pe termen lung. În zona Pokrovskului, așa cum se poate observa din această imagine, n-au existat modificări ale fronturilor, potrivit celor de la Deep State, dar dacă mergem la nord de Liman, vedem în această zonă, rușii au reușit să avanseze aproximativ 1 km pătrat, așa cum se poate observa în această imagine, către 1 km pătrat, către, poate nici chiar 1 km, sub 1 km pătrat, către Novoselivka. Da? Mergem mai la nord și observăm că nu au existat modificări ale fronturilor în ultimele 24-48 de ore chiar. Zona Vovchansk, așa cum se poate observa, nu este afectată, dar am dat un ochi înainte să vă prezint aceste imagini pe hărțile celor de la Institutul pentru Studiul Războiului, unde ni se prezentau niște avansuri rusești. Să vedem dacă ele apar și pe hărțile celor de la Deep State. Din ceea ce se vede aici, nu apar nicio modificare, nu apare nicio modificare în această regiune. Așa că vom vedea despre ce e vorba, pentru că trecem la analiza
Evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 3 octombrie în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului. Cu principalele știri, forțele rusești au efectuat un atac combinat de amploare cu rachete și drone împotriva Ucrainei în noaptea de 12-3 octombrie, utilizând din ce în ce mai multe rachete în pachetele de atac ample, dar rare. Este atacul pe care vi l-am prezentat zilele trecute, alaltă, și vedem în acest tabel un fel de grafic cu atacurile cu drone și rachete rusești asupra Ucrainei, începând de la 1 ianuarie 2025 până în data de 3 octombrie 2025. Forțele ruse au stocat probabil rachete balistice și de croazieră pe parcursul lunii septembrie 2025 pentru a efectua câteva atacuri cu drone și rachete la scară largă în anumite zile. Forțele rusești probabil profită de recentele modernizări ale rachetelor balistice rusești pentru a-și îmbunătăți capacitatea de a penetra sistemele de apărare aeriană ucrainene. Rusia continuă să intensifice eforturile de destabilizare împotriva Europei, în timp ce oficialii europeni continuă să raporteze drone neidentificate care operează în spațiul lor aerian. Kremlinul continuă eforturile de a submina pacea mediată de Occident în Bosnia și Herțegovina, probabil ca parte a unei campanii mai ample de divizare și distragere a atenției Europei. Partenerii europeni ai Norvegiei și Ucrainei au deschis cel mai mare centru de instruire pentru personalul militar ucrainean din Polonia la data de 1 octombrie. Este vorba despre o bază în care se pot antrena până la 1200 de militari, concepută pentru a spori schimbul de experiență de luptă dintre Ucraina și NATO. Și mai menționăm faptul că, potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, forțele ucrainene au avansat recent în apropiere de Pokrovsk și Velika Mihailivka, iar forțele rusești au avansat recent în nordul regiunii Kharkiv. Și dacă ne uităm pe hartă, vedem despre ce e vorba. Este vorba despre această zonă pe care cei de la Institutul pentru Studiul Războiului ne-o prezintă. Dar nu apare, așa cum v-am arătat, nu apare acest avans în nord, potrivit celor de la Deep State. Deci rămâne să vedem cine are dreptate. La final, hărțile, așa cum vă spuneam, forțele ruse au continuat operațiunile ofensive în nordul regiunii Sumă pe 3 octombrie. Vedem în această harta Sumă, Harkivul, în zona Vovchanskului, unde n-au apărut pe hărțile Deep State modificări. Aici apar, uitați-vă în zona Vovchansk, Lugansku, Donetsk, Kostiantinivka, Druzhivka, Pokrovsk, Novopavlivka, estul Dniepropetrovskului, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!